Încet, încet ne obișnuim și cu războiul ăsta, cum ne-am obișnuit și cu pandemia. La fel ca ea, va trece și el și cea mai mare parte a oamenilor nici măcar nu va ști ce a fost, de ce și cine a fost de vină. Vor crede că un om rău, Putin, s-a apucat așa din senin ca Hitler să invadeze din orgoliu o țară, pentru că a vrut să aibă el una mai mare. Chiar dacă deja are cea mai mare țară din lume, o voia și mai mare, că îi se părea cam mică. Cam asta este părerea omului de rând, pentru că doar asta aude la TV, nimic altceva. Și apoi o să se trezească cu invadator la el în țară și nu o să știe de ce. O să creadă că așa a vrut omul ăla rău să invadeze, că altceva nu știe să facă. La TV aude doar că armata rusă omoară numai copii și oameni nevinovați, iar armata ucraineană omoară numai generali ruși, unul după altul. Zelenski face vloguri și spune că rușii atacă oamenii care se retrag pe culoarele stabilite de retragere, că pun mine pe aceste culoare, când de fapt adevărul este că ucrainienii, sau mai bine zis mercenarii străini aduși în Ucraina, fac asta îndemnați de Zelenski și ai lui. Ei au atacat și centrul de cercetare nucleară de la Harkov, când au văzut că rușii câștigă în zonă și nu vor să intre în posesia cercetărilor, cum nu vor să intre nici în posesia cercetărilor de la laboratoarele biologice din țară și au ars milioane de documente și date. De aceea ei fac astfel de sabotaje. Nu știu dacă ați uitat, dar dezastrul de la Cernobâl a avut loc tot în Ucraina. Încă 2 Cernobâle din astea și viața pe Terea va deveni o loterie, căci va fi un noroc ca la 6 din 49 să nu intri în contact cu una dintre particulele radioactive care vor fi răspândite în aer. Adevărul este total altfel de când îi se prezintă. Este urât și oribil, scârbos și dureros ca naiba. Noroc că va fi cunoscut doar de o mână de oameni de pe planetă și doar pe ei va durea, cum mă doare pe mine și pe voi. Restul vor fi anesteziați, vor trăi în metavers și vor fi fericiți ca în Matrix, în timp ce în jurul lor totul va fi distrus ca în Ucraina. În realitatea virtuală totul va fi frumos. Ce să zic? Să fie sănătoși. Păcat însă de ei, pentru că omul are o singură viață, o singură existență în univers, unică, și este păcat că o vor trăi fals. Este păcat că toată viața lor va fi o minciună, pentru că alta nu vor avea niciodată în toată existența universului. Din păcate, va fi simplu să se spună: intrați în case și nu mai ieșiți, pentru că este o scurgere mare de radiații. Intrați în metavers. Așa cum au spus până acum, este o pandemie, nu mai mergeți nicăieri, nici la școală, nici la facultate, nici la muncă, intrați în online. Adevărul este că oamenii suferă acum în Ucraina nu datorită celui care i-a invadat pe 22 februarie 2022, ci datorită celor care i-a invadat în 21 noiembrie 2013, prin intermediul mult cunoscutului Euromaidan. Atunci, oamenii, manipulați de mass media, au ieșit în stradă datorită faptului că președintele de atunci al Ucrainei, Ianucovici, nu a vrut să semneze un acord de comerț liber cu Europa. Mai simplu spus, nu a vrut să primească miliardarii occidentali, să câștige și ei din afacerile din Ucraina, cum câștigă în România, unde vedeți numai firme occidentale, Kaufland, Mega Image, OMV, MOL și toate produsele din magazine, majoritatea străine, de la nuci din Franța până la cireșe din Africa de Sud. Oamenii au trăit în Ucraina mult timp o viață sănătoasă, fără multe produse europene, cum au trăit sau trăiesc și cei din Moldova noastră de peste Prut, și au avut prețuri mai mici, după cum știți că din Ucraina se aduc la noi ilegal țigări, care sunt mult mai ieftine. Țin minte, când am fost în Ucraina acum vreo 4 ani, că erau așa de ieftine unele lucruri, inclusiv cazarea și chiar și benzina. Oamenii erau atât de frumoși, de curați și de buni. Chiar dacă nu ați fost acolo, acum aveți ocazia să vedeți refugiații cum sunt. Ce oameni sănătoși, frumoși, buni, organisme sănătoase, zdravene, nu ca îmbuibații occidentali. Așa rău cum se spune că au trăit ei sub influența rusească, dar au trăit mai bine ca cei din Occident, dintr-un punct de vedere pe care mulți nu ar putea să-l înțeleagă niciodată. Au trăit ca niște copii cărora li s-a făcut bine cu forța, așa cum faceți voi bine cu forța copiilor voștri, când nu îi lăsați să mănânce dulciuri cu nemiluita, că cei nu s-ar putea opri singuri. Ei bine, acum fiți atenți la ce vă spun. Faptul că erau ieftine, că viața era așa de ieftină și femeile la fel de ieftine și totul,
a făcut ca să fie un adevărat magnet pentru oamenii obișnuiți din Occident. Anglia, America, etc., care au început să vină și să se stabilească în Ucraina, căci cu banii lor, cu pensia lor din Occident, aici trăiau ca milionari. Femeile din Ucraina au fost cele care au făcut să fie cu atât mai mare influxul de străini. Imaginați-vă un occidental stând la el în deprimanta Anglie, să zicem, și văzând o astfel de poză pe ecranul lui cu o ucraineancă, în timp ce femeile de la el arată cam așa. Omul s-a urcat în avion și a spus: eu mă duc în Ucraina. Astfel se face că ucrainienii și ucrainencele au intrat în contact direct cu lumea occidentală, din care au venit tot mai mulți investitori în Ucraina, care au investit în hainele ucrainencelor și în afacerile ucrainenilor, eliminând încet afacerile rușilor și făcând în așa fel ca ucrainienii să își dorească să aibă și ei bani ca acești occidentali, etc., etc., etc. Vechea poveste care s-a întâmplat și la noi în România, căci românii mult timp s-au uitat ca la mașini străine la mașinile străine, iar acum țara este plină numai de mașini străine și nimeni nu se mai uită ca la mașini străine la mașinile străine, ci la o Dacie veche de demult, dintr-o vreme când strămoșii noștri erau niște oameni buni, curați, frumușei, cu o Dacie cu 2 litri de benzină în rezervor. În Ucraina se întâmplă ce s-a întâmplat la noi după 90, adică țara se umple de gunoaie materiale și umane venite din afară, doar că ei sunt cu câțiva pași în urmă. Noi am ajuns deja la stadiul în care acum intră gunoaie la propriu, cu camioanele, adus din Italia sau din Anglia, adică la un stadiu de cancer avansat din care nu mai putem fi salvați. Și Ucraina este la un stadiu destul de avansat, în care se poate interveni doar cu chimioterapie, ceea ce face Putin acum, dar din păcate chimioterapia distruge celulele bune din organism și vedeți că în timp ce vrea să curețe Ucraina de mizerii, distruge și clădiri și mor și oameni nevinovați. În Ucraina, pe fondul unei legislații slabe, nu au venit doar afaceriști cu afaceri curate, ci și murdare. De această legislație slabă a profitat și Bill Gates și ceilalți, care și-au făcut aici 2 laboratoare să studieze virusuri și alți patogeni, laboratoare pe care le este frică să nu le piardă, după cum au dezvăluit încă dinainte de război multe surse, iar acum au dezvăluit și rușii, căci tocmai l-ați auzit la știri pe Lavrov, spunând că sunt 2 laboratoare chiar lângă Kiev. Culmea este că, deși pe timpul pandemiei oamenii au auzit numai de laboratoare, ba prin Wuhan, ba prin Canada, peste tot, totuși ei nici acum nu cred, ci consideră că este o manipulare rusă. În plus, ați văzut probabil la știri că mamerele surogat din Ucraina au rămas blocate acolo și nu pot veni cu copii în România. Tocmai pentru că în Ucraina, globaliștii și-au făcut un cuib, unde legislația slabă le permite să facă tot ce nu permit alte țări. Ceea ce v-am spus eu acum ceva timp și anume că lui Putin nu i-a convenit cum s-a împărțit lumea între globaliști și nu a vrut să ia parte la acțiunea de transformare a oamenilor în sclavi, este din ce în ce mai evident. Este uluitor ce forță au miliardarii conducători ai lumii, încât pot lupta cu o țară întreagă ca Rusia, pe toate planurile, de la cel mediatic în care zăpăcesc de cap oamenii, până la cel al armelor, că-și cer mereu arme de la NATO, ba gloanțe, ba aghiuri, acum avioane. Statul paralel, global, de care au vorbit toți conspiraționiștii și pe care noi nu i-am crezut, este acum un război direct sub ochii noștri cu o țară întreagă, Rusia. Care sunt dovezile pentru asta? Păi sunt peste tot. În primul rând, faptul că Occidentul a avertizat că Rusia va invada Ucraina. Deci ei au știut. De ce au știut? Pentru că au negociat cu Putin, ceea ce v-am spus, în spatele ușilor închise și nu au ajuns la niciun rezultat și au știut că el va face ce i-a amenințat dacă nu se vor conforma. În al doilea rând, declarațiile șocante ale lui Zelensky nu pot fi decât declarațiile unor dezaxați globaliști, cărora nu le pasă de oameni. Să spui să facă oamenii, femeile, cocktailuri Molotov și să lupte cu tancurile, să spui să lupte oamenii în timp ce oligarhii ucrainieni și miliardarii au fugit din țară încă de pe 12 februarie, înainte să fie vorba de vreo invazie, este dovada că este doar o manipulare perfidă asupra oamenilor simpli. Apărați voi țara, că noi avem puțină treabă pe plajă în Dubai.
Dar nu vă faceți griji că o să ne întoarcem, după ce se distruge țara, să vă punem la muncă cu firmele noastre să o reparați. În al treilea rând, în timp ce oligarhii ucrainieni care au furat țara sunt ținuți în puf de Occident, oligarhii ruși sunt hăituiți și sunt arătate iahturile lor și confiscate degeaba. Acest iaht de 700 de milioane de dolari al unui oligarh rus a fost cumpărat de ruși de la americani și se face atâta tam-tam că vai o fi și o păți, ce bogați sunt rușii și ce săraci locuitori. Dar sunt iahturi de miliarde de dolari deținute de Bill Gates și alții, astea nu mai contează. În plus, cei 700 de milioane de dolari de la oligarhul rus primiți pe iaht au fost buni să intre în conturile americanilor, care îi folosesc acum să distrugă Ucraina, trimițând arme și prelungind războiul. În al patrulea rând, dacă te uiți la istoria veche a Ucrainei, o să vezi că de acolo a început să se dezvolte Imperiul Rus, din zona Kievului, adică locul care a devenit azi centrul mizeriei aduse din Occident. Apoi, în istoria mai recentă, o să vezi că Federația Rusă a fost destrămată, pentru că era prea periculoasă așa mare. Divide și cucerește. Însă de ce nu este divizată și SUA? De ce nu se împarte și SUA în țări mai mici, precum Texas sau Arizona, ca să nu mai avem un stat așa mare și periculos, care își bagă nasul peste toți în lume, făcând genocide pe bandă rulantă, nu doar la ei în țară, ci chiar și în Europa, cum a fost în Iugoslavia. Iar dacă te uiți în istoria și mai recentă, acum câțiva anișori, între 2014 și 2022, o să observ că în Ucraina s-a întâmplat un astfel de genocid chiar în timp ce noi ne lăfăiam în libertate și ne lingeam pe boturi de bunătăți McDonald's și KFC la mall și îi preamăram pe occidentali, deși ei sunt praf. Exact așa, praf. Ei nu mai sunt oameni, sunt niște mașinării ambulante. Mașinării care acum vor să elimine oamenii adevărați, care nu se mai potrivesc într-o astfel de lume pervertită, denaturată, tehnologizată, digitalizată și își arată pe fața această intenție, cum și-au arătat-o în timpul pandemiei și cum și-o arată acum, când spun că vor să îl elimine pe Putin. Eu unul sunt de acord să îl eliminați pe Putin, pe acest criminal nemai întâlnit în istoria lumii, dar odată cu el, eliminați-i pe toți, căci și ceilalți sunt criminali, de mii și milioane de ori mai criminal ca el, pentru că ei ucid pe timp de pace mai mult decât ucide Putin pe timp de război. Voi și toată planeta le plângeți de milă ucrainenilor, că suferă și mor pe timp de război, deși voi toți tocmai ați suferit și ați murit în ultimii 2 ani, mai mulți ca ei, pe timp de pace. Și nu doar datorită pandemiei, ci și datorită gloanțelor. Dacă ar fi fost doar datorită pandemiei, aș fi spus, hai mă că ăștia măcar sunt mai cu mănuși ca Putin. Sunt mai altfel. Nu intră ca sălbaticii cu tancul, sunt mai finuți, cu un viruleț mic, cu un aculeț, te pișcă puțintel și gata. Nu ca teribili ăștia de ruși care aruncă cu bombe și fac prăpăd de distrug și clădiri și tot. Ăștia măcar lasă clădirile să revină altora, să le cumpere alții, după ce mor oamenii de COVID. Pe când rușii fac prăpăd. Dar nu. Și ei omoară și cu tancul și cu glonțul, la fel ca rușii, cum au făcut prăpăd în Donbass, regiunea din Ucraina locuită preponderent de ruși, care a fost invadată de ucrainieni în 2015, bombardată, mai rău de cum bombardează acum rușii Kievul. De ce au bombardat ucrainienii și au ucis rușii în Donbass? Pentru că rușii au vrut să trăiască singuri, fără să fie conduși de la Kiev. Au vrut să fie lăsați să fie familii normale de oameni, nu de homosexuali. Ce au făcut rușii așa rău în Donbass, de au meritat să fie uciși de ucrainieni? Vă spun eu ce au făcut. Au intrat peste un club de homosexuali și i-au bătut de au fost nevoiți să fugă la Kiev. Însă acest lucru este nimic pe lângă masacrele pe care le-au făcut ucrainienii în Donbass. De aceea a spus și patriarhul Kiril că acum se duce o luptă împotriva acestor denaturări ale firii umane, pentru că acest popor de ruși nu a acceptat să fie legalizate astfel de lucruri. Vă mai întreb odată cele 2 întrebări esențiale. 1. De ce au bombardat ucrainienii și au ucis ruși în Donbass? Pentru că rușii vor să trăiască singuri, fără să fie conduși de la Kiev. 2. De ce au bombardat rușii Kievul? Pentru că ucrainienii vor să trăiască singuri, fără să fie conduși de la Moscova. Cine a făcut prima dată masacre? Ucrainienii în 1941 când au ucis 50.000 de ruși și apoi în 2015 când au bombardat Donbass.
pentru că aceștia au vrut să trăiască separat, și anul trecut, în 2021, când au ucis copii, au ucis 14.000 de oameni, familii și copii. Cine nu a oprit masacrele, deși Putin le-a spus să le oprească? Ei, căci au continuat până în 2022 cu masacrele, când lui Putin efectiv i s-a luat de toate crimele lor. Voi nu ați știut nimic de treaba asta, pentru că nu v-a spus nimeni, din moment ce televiziunile sunt ale miliardarilor, care vor să fie cea mai mare țară din Europa, Ucraina, a lor, și nu vor să renunțe nici măcar la un teritoriu mic în care trăiesc rușii din ea, să îi lase în pace. Atât a cerut Putin. Lăsați aceste mici regiuni, Donetsk și Luhansk, numite împreună regiunea Donbass, în pace. Nu mai faceți crime pe timp de pace, nu mai omorâți rușii împreună cu copiii lor. Dar ei nu au vrut. Zelenski a spus că nu vrea să lase nicio palmă de pământ rușilor, deși este pământul rușilor, nu al miliardarilor occidentali care au cumpărat Ucraina. De asta nu poate Zelenski să lase nici măcar acele pământuri, pentru că acolo se produce 25% din produsul intern brut al țării, fiind o zonă foarte bogată. Totul se reduce la bani, lor nu le pasă de oameni. Chiar le convine că au plecat ucrainienii în Occident, pentru că lucrează acolo tot pentru firmele acestor miliardari care au investit în Ucraina. Ori în Ucraina, ori în alte țări, tot pentru ei vor lucra. Și oricum este cerere de oameni pricepuți ca ucrainieni. De aceea ei nu opresc războiul, pentru că le convine. Și în plus, manipulează și lumea să creadă că Putin este cel care nu vrea să oprească războiul, când el a cerut niște lucruri atât de puține. Să îi lase aceste teritorii și să nu intre în NATO, căci a intra în NATO ar fi însemnat că inclusiv aceste teritorii mici de majoritar ruși, în care se fac crime la adresa lor, ar fi intrat în curtea americanilor și americanii ar fi pus mâna pe toată Ucraina și rușii nu ar mai fi putut face afaceri acolo. Adică, așa cum v-ați împrejmui voi o proprietate și nu mai poate să intre nimeni. Asta înseamnă intrarea în NATO, luarea Ucrainei cu toate bogățiile ei și cu toți oamenii ei în curtea americanilor și a occidentalilor și transformarea ei într-o mare plantație nu de negri, ci de albi de data asta. Lumea este atât de prostită de Zelenski și ceilalți actori de la Hollywood, încât ies în stradă să protesteze împotriva lui Putin, când de fapt ar trebui să protesteze împotriva lui Zelenski și a guvernului mondial, care nu vor să oprească războiul și care vor să înrobească lumea prin pandemii, 5G și lumi virtuale. Singurii care protestează corect sunt sârbii, care au ieșit să îl susțină pe Putin. Ei protestează pro-Putin pentru că știu ce au pățit de la NATO, ce bombe și-au luat în cap, bombe din alea cu uraniu care fac victime și azi, căci au îmbolnăvit populația. Iar NATO are tupeul să spună acum că ce fac rușii nu s-a mai pomenit, că este așa mare dezastru cum n-a mai făcut nimeni. Serios? Adevărul este însă că ce fac rușii este doar o mică scărpinare pe spinarea Ucrainei, pe lângă ce au făcut americanii. De aceea, oamenii ar trebui să iasă în stradă, să protesteze împotriva lui Zelenski și a NATO și a americanilor, nu împotriva lui Putin, pentru că el a cerut puțin, dar Zelenski și NATO au cerut mult, și anume ca Ucraina să fie toată a lor, cu toți locuitorii, și ruși, și români, și unguri, și polonezi, inclusiv teritoriile românești, ungurești, poloneze, rusești, după cum a spus Zelenski, că România a ocupat teritoriul Ucrainei în Bucovina, adică o enormitate, căci noi am avut teritorii mult mai întinse și spre Ucraina și spre Rusia, și spre Ungaria și spre Polonia și peste tot. Noi am fost cel mai mare și întins popor care a trăit pe aceste meleaguri până în Rusia, popor care a fost decimat și care a rămas între aceste bariere naturale de jur împrejur, respectiv râurile Dunărea, Prut, Tisa, pentru că ne-au căsăpit toți din toate părțile. Prin această declarație a lui Zelenski că noi am furat teritorii, el arată că ar vrea să extindă Ucraina și mai mult pentru bărboșii lui, deși este deja cea mai mare țară din Europa, extinsă pe nedrept, și dacă Europa ar fi corectă, așa cum susține, ar da aceste teritorii înapoi țărilor europene de care aparțin, nu le-ar păstra așa furate nefiresc de Stalin,
pe care ei îl blamează și spune că a deportat oameni în Siberia. Păi dacă spuneți că a făcut nedreptate și ne-a deportat în Siberia, din teritoriile furate, atunci dați-ne înapoi aceste teritorii. Sau vă convine acum că aveți o țară mare și bogată făcută de el, țară pentru care luptați cu Putin? Dacă vă uitați pe hartă, o să înțelegeți de ce luptă atât pentru ea guvernul mondial. Uitați-vă ce micuțe sunt celelalte țări pe lângă ea. Uitați-vă la Austria, ce mică este. Uitați-vă la Ungaria, la Slovacia, la Elveția, la toate. Toate sunt mici și îngrămădite și le convine ca acest teritoriu să devină accesibil lor, să-și facă afaceri acolo, așa cum au austriecii cu lemn și în România. Ce le-ar mai place să facă jaf în Ucraina ca la noi în țară? Dar oamenii spun că totul se întâmplă din cauza orgolilor lui Putin, pentru că așa îl prezintă ăștia și le spală creierile oamenilor. Adevărul este însă că Ucraina este o țară făcută artificial de un om pe care ei îl condamnă, că a făcut cele mai mari rele în istorie, Stalin. Atunci, dacă considerați că a făcut rele, inclusiv că a luat teritorii de la alte țări, de ce vreți să aveți toată Ucraina și nu dați teritoriile înapoi rușilor și românilor și polonezilor și la ceilalți, ci sunteți în stare să omorâți toată populația Ucrainei pentru a o păstra intactă, pentru a păstra pentru voi o țară făcută artificial de Stalin, furând teritoriul de la alte țări? Pentru aceasta lăsați acum să moară oameni în timp de război și pentru asta ați omorât 14.000 de ruși în Donbass în timp de pace. Iar în continuare uitați-vă să vedeți exact cât de cruzi au fost ucrainienii pe timp de pace. Ucrainienii care spun acum că rușii sunt cei răi pe timp de război. Un război la care s-a ajuns tocmai datorită cruzimii ucrainenilor, care împreună cu trupele de mercenari străine aduse în țară, au ucis pe timp de pace mai mult decât alții pe timp de război. Vă dați seama că nu este vorba de ucrainenii simpli, nu de ei vorbesc, ci de cei implicați politic, alături de miliardarii lumii, care au dat bani să vină mercenarii să facă treaba de a ucide familii și copii ruși, a căror singură vină a fost că vor să fie lăsați să trăiască cum vor, să nu mai vină ucrainienii peste ei, adică exact cum spun ucrainienii acum, că vor să fie lăsați să trăiască cum vor în țara lor, să nu mai vină rușii peste ei și protestează pe străzi și îi înjură pe soldații ruși. Dar când au protestat rușii în Donbass, ce au făcut soldații ucrainieni? I-au sfârtecat, i-au făcut bucăți, după cum se vede din filmul care urmează și pe care vă invit să-l urmăriți ca să cunoașteți cum stau lucrurile. Sau nu mai urmăriți nimic și trăiți fericiți așa, uitați-vă la știri, înjurați-l pe Putin cu copiii voștri să moară, anticristul ăla, pentru ce rău face. Diejenigen, die der Meinung sind, Kiewer Regierung habe keinen Völkermord begangen, kann Julia nur eines sagen: Rom und sie. Weine nicht die Ruhe, es ist sein Geburtstag. Und dies ist sein Todestag, der 4. Juni 2015. Die von Trauer zermürbte Mutter streichelt mit ihren Händen den braun-roten Fleck auf dem Asphalt. Hier wurde ihr Sohn von einem ukrainischen Artilleristen durch einen Splitter in die Lunge getroffen. Vanya war 4 Jahre alt. Aktiv beeilte sich zu leben. Begann mit allem sehr früh zu laufen, zu sprechen. Ein aktives, gesundes Kind. Was noch sein Leben vor sich hatte. Am 4. Juni 2015 wurde das Dorf Belmanovo von den Bratz der ukrainischen Streitkräfte heimgesucht. Er spielte mit seinem Freund im Sand. Wir waren auf dem Hof. Und plötzlich, es war einfach so plötzlich, einfach ein Schuss und keine Zeit, irgendetwas zu tun. Auch nicht zu laufen. Er schrie um Hilfe. Der Junge starb in den Armen seines Vaters. Er war erst 4. Ich weine nicht mehr. Man hat ihn nicht retten können. Es gab nichts, womit man helfen konnte. Ich weine doch nicht mehr.
In der Allee der Engel gibt es viele solche Geschichten. Kirill Severuk bleibt für immer 13. Am 29. August 2014 war Kirill zusammen mit seiner Mutter und seiner 9-jährigen Schwester Tanja auf dem Weg zum Markt. Es war der Tag des Bergmanns und anlässlich der Feier bekam man dort je 2 Laib Brot geschenkt. Ich ging vor ihnen hinter mir, Tanja dann eher. Plötzlich hatten wir einen Knall, jemand schrie runter. Ich fiel hin, Tanja gleich neben mir. Als die ukrainische Artillerie abfeuerte, hatte der 13-jährige Kirill seine Schwester mit seinem Körper verdeckt. Er hat sie vollständig bedeckt. Als der doppelte Angriff vorbei war, ging Tanja zur Freundin. Ich blieb da und schrie. Das Mädchen wurde nicht verletzt. Alle Splitter bekam Kirill ab. Ich schüttelte ihn und sein Rücken war eine einzige Wunde, kein Rücken mehr. Er hat seine Schwester einfach gerettet. Hätte er sie nicht verdeckt, wäre auch sie nicht mehr am Leben. Kirill Wladimirovich Severuk. Er wurde mit der Tapferkeitsmedaille 1. Grades ausgezeichnet. Boston. Katja. Ermordet von einem Strafkommando in Gorlovka. Das 11-jährige Mädchen wurde in einem geschlossenen Sarg begraben. Sie war sehr aufmerksam, schenkte mir Blumen. Jeden Feiertag oder mal an einem gewöhnlichen Tag malte sie für mich eine Grußkarte. 26. Mai 2015. Ukrainische Haubitzen beschießen das Städtchen Gorlovka. Der jungen Frau wird der linke Arm abgerissen. Ihr Mann und ihre Tochter sterben. Nastja ist 14 Jahre alt. Dasha gerade 8 geworden. Der 3-jährige kleine Kirill. Der 12. Februar 2015 ist ihr gemeinsamer Todestag. Das ist Nastja die Älteste. Das ist Dasha die Mittlere. Erste Klasse. Dieses Jahr wäre sie in die 2. gekommen. Ist der kleinste Kiruscha. Als Gorlovka beschossen wurde, versteckte sich die Familie im Badezimmer. Nach einem Falltreffer stürzte Wendung die Decke ein. In der Familie Konoplow gibt es keine Kinder mehr. Die Eltern überleben. Wladik Schichow, 4, starb bei einem Drohnenangriff vor den Augen seiner Großmutter. Ich lief hinaus und sah etwas auf dem Boden liegen. Dann sah ich genauer hin. Der Wind bewegte die Härchen. Daneben sein Mützchen. Aber keine Arme, keine Beine. Es war ein Stummel, verstehen Sie? Ein Stummel, in Worten nicht zu fassen. Um das Haus schere ich mich nicht, aber das Kind. Hat er jemand erschossen? Hat er jemandem was angetan? 4 Jahre alt, ein Engel. Der Engel wurde in einem geschlossenen Sarg begraben. Vergib mir, dass ich dich in dieser Minute herausgelassen habe. Gott, was für ein Kreuz. Für mein ganzes Leben. Und ich kann dich nicht einmal küssen, mein Lieber. Kann jemand in Kiew sagen, wofür diese Kinder sterben mussten? Für Poroschenkos süßes Leben und für Zelenskys Geld in den Steueroasen. Genau dies nennt man Völkermord. Ich heiße Danila Lutsenko. Ich war 5 Jahre alt. Am 24. August 2014 ging ich mit meiner Großmutter und meinem Bruder Sascha spazieren. Wir gerieten unter Beschuss. Ein Splitter brach meine Wirbelsäule durch. Am 6. Oktober starb ich im Krankenhaus. Ich bin Dasha Barilova, 7 Jahre alt. Unser Haus wurde durch eine ukrainische Bombe getroffen. Das Haus fing an zu brennen. Mama schrie und Papa konnte nichts tun. Wir alle verbrannten beim lebendigen Leibe. Mein Name ist Kristina Kowalenko und das ist meine Schwester Sascha. Wir waren unzertrennlich. Als der Angriff begann, liefen wir zu Mama und Papa. Aber die tödlichen Splitter holten uns alle ein. Ich bin Dani Kuznetsov und ich bin Andrei Jeliseev. Wir sind Freunde und spielten am liebsten Fußball. Am 5. November 2014 wurden wir auf dem Fußballplatz durch einen ukrainischen Geschoss getötet. Ich bin Kira Zhuk. Ich war 10 Monate alt. Während eines Spaziergangs in Gorlovka begann der Beschuss.
Ich starb zusammen mit meiner Mutter in ihren Armen. Zum Gedenken an uns wurde ein Denkmal errichtet. Man nennt ihn Madonna von Gorlovka.